Așa cu Ia, mă. Mihaiță. Nu ne Unde bagă în ești, seama mă? că... Diabolo. Gen... Invite. Na. Îmi dăduci mă invite. Da, mă-ți dă invite. Unde ești? Invite. Dă că-ți dau eu, că mie nu merge. Nu văd, adică... Invite. Aha. Îți dădu invite, intră. Da, intru, gata. A, gata. Apasă. Țăran amărât. Dă-te în pula mea de jegos. Jego și tu, mă. Dai pe ready. Bă, ești Hai, ratat, ai făcut level 4. A, și eu. Tu ai, mă, level 4, am jucat Hai, mă, toți hai. împreună. Hai. Lasă așa că n-are nimic. Da, să văd ce spune ăștia pe Discord. Ai prieten pe Discord? Uite n-a pula. Nu, știi serverul A, ăla de uite, român de pe da. SCP, da, ăla, jocul Aha. ăla, da? Ne jucăm și ăla. Au un server de Discord. Da, și vezi? Și m-am băgat și eu. M-am băgat și eu pe serverul lor de Discord, da. A, Au peste 400 de membri. și? Îți dau bani ceva. Da, mă uit pe acolo, văd ce anunțuri mai fac, minigame-uri de ăștia, Da. eventuri, chestii. Căcat în ploaie. Da, exact. Hai că mă bagă și pe mine, păza. Mamă, câți player sunt, uite pregătesc, și tu unde ești. Da, jocul ăsta e practic e mort. că Da, e mult al de... Dar mie îmi place să mă joc. Jocul ăla, tot la fel ca zis, costă 5 euro. Și ăla mai se joacă cineva și pe ăla. E și acolo sunt serverele moarte. Ah, Uite peste comentarii. Și ne uit peste comentarii la jocuri. păcat. Să... Da, pui mei. Am înțeles că nu mai Nimic. intră mulți pe joc, mă. Din 100 de player intră 40, mă. 40 din toată lumea. Da. Să intre unul bun și după... Ce faci, bă, țigane, bă? Deci, bă? Stai, mă. Uite, na. Ești fraier, mă. Eu mă Hai că duc să-i la lag. produs, mă. Bă, dar chiar, bă. Da, Ai mă, luat o să sala? trimit și dau oraș. Ai de pula mea. Și am scam luat-o la Twitter direct. Ai luat-o? A, orașul Da, cu am aia. luat cu 24. Orașul nu l-am luat. Orașul dau într-o săptămână. Îl dai, a? Hai să sărim aici. Să sărim. PUBG-ul din mine. Dar noi degeaba punem că cred că ne dă așa cum vrea pula lui. Vreau să mergem aici, uite. Hai să vedem. Ha. Uite, suntem fix aici. Hehe. Am lag. No target. Aha. Hai, hai. Acum dau pe... Dă-te... Vărule! Ce? Vezi stânca în față, bă! Ce, bă? Bă, uite player! Trage de din fac. Nu intra, mă, nanănii. Trage, mă, în el. Bă, cum să trag, că nu să... Nu merge. Ce, mă? Gata. Mai stai așa, uțură. Ce, mă? Mama, sunt bărbatul. Lasă, căzu. Mamă, ce e aia, două mori? Dă-te mai în față, dă-te. Bă, ești nebun. Mă duc, dă-i. Fugi de aceea. Dă-i, mă, că îi spargem, dă-i, mă. Păi, dar îmi bagi în sufletul meu pe barca asta. Dă-o mai în spate, că nu mai e nimeni. Bă, pleacă de aceea, mă. Plec. Că uite de aia. Caracatiță, de aia. Țăran. Ce vrei să fac? Dă-i, mă, în el. Acum. Dă-i pe lângă.
Băga mea și pula mă ta. Stai să-mi iau sub. Ce să fac? Futu-ți lagul, mă. N-ai gând, bă, n-ai gând. Mă, am lag. Repară barca. Că pus spate pe noi, bă. Trebuie să manevrezi pe aici, mă. Bă, coaie, nu se repară, bă. Dă-i mă în ea, bagă în ea. Hai tu. Uite, gata. Păi da, ești prost de aia și... Nu trageți, mă, nu fi sărani. Dă-te o țără mai în dreapta. Mai în dreapta. Bă, dă-i mă să mor eu. Ia, dregu, mă ta. Aoleu. Aoleu. Bă, cred că murim, bă. Treci, mă, tu la... Dă-te de aceea. Da, bă, tu te pui cu John Cena aici. Am mai în spate, nu se vede asta. Aici... Unde îl pui, mai trebuie? Inimă mai ars. Păza. Na. Mai în stânga. Mai în dreapta. Bă, dar noi trebuie să... Ia stai o țără că facem un popas. Aici trebuie să ne oprim. Oh, na, pâr. Da, mă, Oh, extraordinar. șofer de mâna a doua. A, și tu de mâna a cincea. Du-te, bă. Lasă-o, bă, de timp. Ia-l dracu de furăcios. Fur tot, de așa e cu jocul, nu ce facem. În viața așa Ce trebuie răi. să fii furăcios. Da, Fur tot ce prinzi. dacă bag cu ce cu tine, îl drept să Fugă, fii. da. Ce ai făcut și mă necăjitule? Le comoară, bă. Da, bă, nu trage, bă, mine, bă! Să bea o țără. Copii să nu beți. What the fuck, băi? Explodează drept cu calculatorul. Hai de aceea. Nu merge. Mamă, merge ca o pulă. Ca o pulă merge, bă. Pe care și mă și ora... Înțeleg tot, Mihaița, să știi. N-ai și tu un calculator bun pe acolo. Da, acum am scot din WC-ul. Repară barca. Hai și contul cât te repară. Hai că No target. am o țură. Așa. Uite, jocul ăla la repede. Gata, bă. E 20 de euro. Dă-l mai dracu, că nu dau eu bani pe... Două bărci în față, ce face? Unde? Care față? În față, uite cum ne ducem așa. În cabou, nimic. Uite mă, văzui două, Care, bă? piață mare. Uite, A, uite, bă! O bomba, bă! băgăm în ei. Nu intram în ei, bă! Mihaiță. Dă-i mâinile ăsta din dreapta. Dreapta, da. Futu-te în gură. Trebuie să ieși pe lângă. Futu-ți necazul, mânta. Nu mai am de astea, bă. Bagă tu. Nu mai am oare, bagă tu totul la... Enemy inside. Au, dă-te căs. Hai că dăm Hai. apă. Mai în dreapta.
Dreapta mai sunt două. Dacă mă întorc acum și dau în casă. Sunt trei, bă, mai e una acolo. De ce nu se vede așa? Uite, dreapta, dreapta, bă! Ce ne-o dă-te, bă! A, Mihăiță, tragi. Îi nimeri, bă, îi nimeri, tragi din gură. Măcar atât. Du-te, mă, mai aproape de Ce să mai că intru în el, dă-l în pista, mă, sa. Oh, mă, omori unul. Omori unul. Eu mor pe toți trei. Te bat piciorul. Nu mai poate barca cu aia, e reparul. Să duce dracu. Dă, mă, în el. Hai, mă, să sărim pe ei. Nu acum, Mihăiță, nu acum. Stai, bă, tragă în el, du-te după el. Tragă în el. Da, te duci și cu speed, dar nu vrea. Bă, da, slește, auzi la mine. Oh, mamă, mi-l mapă. Uf, tu mulțumesc că sar acum pe tine. Bă, reparo, bă, boule. Repar, mă, ce să fac? Oh, fuck, stâlpul ăsta îmi stă în față. Mamă, intră apa peste noi, rechinii. Mă duc după ea, pe ce? Eu până nu bag cuțit într-unul, nu mă lași. Nu mă leși. Mamă, ce violent ești, mă. Mersi, mersi. De-abia aștept să bag cuțit. Hai cu viteză, nană, că văd că cam fură la kilometri. Ești tot la o insulă, ceva să facem un stoc, avem nevoie de item. Trebuie de ăștia pile. Stânga, dreapta, dreapta, stânga. Du-te, mă, la insula asta, asta e sfântă, bă. Care, bă? Asta din față. Stai, bă, că-l văd pe ăsta, să opresc. Hai să-i omorâm, hai să-i omorâm, hai, hai. Poza! Intru în ei, putui, bă. Săr pe el, săr pe el, săr pe el. Săr, Mihăiță! Mamă. Dacă nu-l fac praf. shit. Unu, nană, F. Irața ai dracu cu... Na. F, bă, F. F, bă, F. Este. N-avea nimic. Aba, da. Are bile, are bile. Bă, da. Capturăm asta sau... Hai să să m-am mergem. făcut de vreo 20 de bile. Du-te, mă, aici, mă, du-te aici. E făcută praf, mă, asta. E făcută praf. Vină încoa. Eu și tu ajută-mă să repară asta, da? Lasă pe aia că... A, e făcută praf, nan. Reparăm la asta. Vărule! E de astea cu cranii. Real dracu, vărule. Bă, ce faci? Eu repar barca. Bă, Oh! mă lăsați eu la de Vine înapoi. barca asta. Uite, vine barca cu aia. Hai pe ei, pe ei. Nu în mine, bă, boule! Ai, e pula mea. Scuze, A, mă. dădui și în asta. A, ce să Da, mai... mă. Expert Rai. Bă, dar tu, tu cred că ai ceva cu mine, bă. Bă, Mă, hai. intenționat să știi. Hai să vezi că-l iau. Mă doare să-mi repar barca. La joacă. Hai, fie mine. Să sar pe ei. În stânga, vărule. Eu mă opresc să iau iteme, am nevoie de ceva. Ce iteme că-i dau eu astea Armagedonul? Dar nu e nimeni. Da, mă, plecare, fugiră, raca, Uite, bă, fugi. animale. Nu, bă, încoacă, te tai free al dracu să fugi. Ce fuge? Are...
Băga mea și pula, mulțumesc.